Sunt astrologul Gheorghe Ianoș. Astăzi vă voi vorbi despre zodia Capricorn, ce va cuprinde perioada de 23-29 martie 2020. Am să vorbesc despre carieră, sănătate și bani. Carieră. Apar noi planuri de afaceri, noi strategii care vă deschid noi orizonturi, propuneri avantajoase care apar pe neașteptate de la o persoană care vă simpatizează și dorește o colaborare pe un termen mai lung. Succesul dumneavoastră este garantat. Sănătate. Chiar dacă apar mici probleme de sănătate în această perioadă, trebuie să nu le luați în seamă. Optimismul și buna dispoziție vă ajută foarte mult în creșterea tonusului și imunității dumneavoastră. Banii. Treceți cu bine de această perioadă de criză, datorită ambițiilor și optimismului de care dați dovadă. Banii nu vor întârzia să apară în urma unor proiecte valoroase pe care o să le realizați într-o perioadă relativ scurtă. Vă doresc multă sănătate și vă spun la revedere!